Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Cum te vede acum persoana la care te gândești? Vom face două citiri, așadar avem două grupuri. Grupul 1 cu tarotul Light Seers și grupul 2 cu tarotul opozițiilor. Vă invit, ca de obicei, să alegeți cel puțin o variantă cu ajutorul intuiției voastre. Vă invit de asemenea pe www.taroterapia.ro pentru seturi de tarot, oracole, articole despre tarot, cursuri de tarot. Astăzi facem o citire fără timp, adică este relevant momentul în care ascultați acest mesaj și vă rog să luați de aici doar ceea ce rezonează. Începem acum cu grupul 1. Grupul 1, explorăm împreună cum te vede acum persoana la care te gândești. Începem cu tarotul și vom folosi de asemenea și acest oracol, înțelepciunea oracolului. Iată pe cineva care stă serios pe gânduri, măsoară, cântărește. Avem aici de asemenea pe cineva care are dureri de cap sau cineva obosit de atâtea gânduri, foarte multă neliniște în interiorul acestei persoane. O persoană care, în momentul în care muncește, parcă nu reușește să se concentreze. S-ar putea să vorbim despre o persoană căreia îi vii în minte foarte frecvent, tocmai atunci când trebuie să facă ceva important, atunci când este la serviciu, atunci când are de rezolvat ceva. Haideți să vedem în continuare. Pare că aici avem o persoană care suferă în tăcere. Cineva care are tot felul de gânduri care îi zboară în toate direcțiile. Cineva care are o anumită frământare despre care încă nu a menționat, despre care probabil că nu ți-a povestit, ascultătorule. Haideți să vedem în continuare cum te vede această persoană. Iată ce interesantă, arcana puterii. Persoana asta vede în tine și gingășia și în același timp, iată, vede curajul sau abilitatea ta de a lupta dacă e cazul. Persoana asta vede în tine și multă delicatețe, dar în același timp vede și leul feroce din interiorul tău. Și iată că această arcana a puterii este urmată de arcana stelei, adică tu reprezinți un ideal pentru această persoană sau tu reprezinți o ocazie foarte bună de vindecare, de ca și cum tu aduci în viața acestei persoane multe elemente care îi fac bine. Ceva ce poate să ridice această persoană din negura sa. O persoană care tinde să cadă în plasa propriilor gânduri negative în perioada asta. De ca și cum persoana asta se gândește la tine, ascultătorule, ca la un tărâm al salvării. Și pare că persoana asta se întreabă cum te vei raporta la el sau la ea. Adică dacă el sau ea
ar fi mielul, care versiune a ta va ieși la suprafață? Oare vei trata acest miel cu dragoste, cu delicatețe, cu empatie sau te vei repezi asupra lui? Se întreabă asta pentru că, iată, în energia lui 5 de săbii, avem o persoană care probabil că nu a procedat corect. Într-un 5 de săbii vorbim despre un conflict și de multe ori acest conflict poate fi mognit, din care cele două părți nu au nimic de câștigat. Cinciul ăsta de săbii poate să arate un dezacord în urma căruia ați suferit amândoi. Și tu și această persoană. Și spuneam la început că persoana asta cântărește. Aici avem un 7 de cupe. Mie acest 7 de cupe îmi aduce aminte mai degrabă de un 7 de monede. E ca și cum persoana asta ți-ar fi dat de înțeles că are și alte opțiuni, dar, în fapt, nu prea avea nimic la îndemână. Nu prea avea de unde să aleagă, în fapt. Sau poate că și-a imaginat că ar fi putut să aleagă dintr-o multitudine de variante și totuși realitatea îi demonstrează că imaginația sa a fost prea bogată și așteptările sale s-au dus până departe, chiar prea departe. Oare cum rezonează cu voi până acum? Avem aici pe cineva învărsător, avem pe cineva în pești sau rac, avem pe cineva în leu, mai avem de asemenea pe cineva în Capricorn sau în Taur. Avem aici persoane care sunt născute marți, joi, vineri sau duminică și haideți să explorăm în continuare cum te vede acum această persoană. Iată din nou această energie a gândurilor negre. Adică cineva care ar putea să-și facă griji pentru tine, ascultătorule, sau cineva care simte vinovăție față de ceva ce a făcut. Cineva regretă ceva din trecutul vostru. Avem aici un indiciu. Probabil că nu ți-a dat suficient. Sau poate că ți-a dat atunci când tu n-ai fi avut nevoie. Sau s-a pus mai mereu pe primul loc și a tot așteptat să primească. Acest cavaler de cupe ne spune că persoana asta, acum, ar putea să vadă situația voastră prin ochii iubirii. Adică cineva conectat cu propriile emoții, cineva conectat cu propriile sentimente și care ar fi dispus să facă ceva. Apropo de acest buchet, da? De flori sau de acest cal alb. Posibil, de asemenea, niște vești bune, ceva pozitiv, ce această persoană ar pregăti în legătură cu tine, ascultătorule. Haideți să vedem mai departe și explorăm acum din acest oracol. Ce a sărit aici? Iată, pe cineva între două lumi, și e foarte interesantă această carte, pentru că, iată,
vine să completeze această dualitate pe care o văzusem în arcana puterii. Așadar, persoana asta te vede acum pe un soi de prag, te vede pe un soi de graniță. Ești, iată, într-o anumită transformare. Ești pe un anumit drum. De ca și cum tu ieși din anonimat. De ca și cum tu prinzi culoare. De ca și cum, într-un final, îți dai voie să strălucești. Și persoana asta vede foarte clar strălucirea ta. Și știe că mai ai foarte puțin până când lucrurile să fie complete, da? De ca și cum strălucirea ta poate să devină orbitoare. Cineva care riscă să rămână în umbra ta. Cineva care asistă la această schimbare a ta, ascultătorule, pe care simt că o admiră foarte mult. Haideți să vedem mai departe. De asemenea, această energie feminină care se leagă foarte frumos, iată, cu energia feminină din această zonă a arcanei. Așadar, probabil că te percepe în acest moment ca fiind mult mai atrăgătoare sau te percepe ca fiind mai atrăgător, dacă vorbim aici despre o femeie care se gândește la tine, ascultătorule. Și în același timp, iată, a apărut și energia masculină. Asta înseamnă că tu și cu persoana asta vă puteți completa frumos. Iar comunitatea care apare aici are legătură cu o relație care poate să-și facă loc într-un anumit grup. Asta ar însemna de asemenea că vorbim despre relații care au potențialul de a deveni oficiale în cazul în care nu sunt deja, sau relații care se pot îmbunătăți. Pentru că într-un final, iată, energia feminină și energia masculină se întâlnesc și creează ceva. Aici mai vorbim de asemenea despre persoane care sunt născute în luna decembrie, în luna februarie sau martie, iulie sau octombrie. Haideți să explorăm în continuare. Cum te vede acum persoana la care te gândești? Și iată din nou, cineva care nu mai scapă de aceste gânduri negative. Cineva care se simte undeva, iată, pe marginea prăpastiei. Cineva care riscă ceva sau a făcut ceva riscant, deși caută stabilitate, deși caută confort, persoana asta se cam chinuie în perioada asta. Haideți să mai explorăm. Acest împărat care s-ar putea transforma într-un papă, cineva care mai dă drumul hățurilor din mână, cineva care devine mai cald, cineva care reușește să vadă centrul, punctul din mijloc, cineva mai maleabil, mai deschis către schimbare, mai deschis către a asculta ce ai tu de spus, mai empatic, cineva care caută o alianță. Avem aici de asemenea pe cineva din berbec. Foarte interesant că s-ar putea ca această persoană
să se poziționeze undeva într-un spațiu foarte important pentru tine, ascultătorule, în perioada următoare. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul opozițiilor și explorăm împreună cum te vede acum persoana la care te gândești. Iată, eremitul vede îndepărtarea ta această persoană sau simte că te-ai răcit față de el sau față de ea. Simte această persoană că tu te apropii foarte mult de momentul unei decizii importante. Oare cum rezonează cu tine, ascultătorule? Interesant acest eremit. E ca și cum această persoană percepe că tu te-ai izolat chiar, că ți-ai ridicat tot felul de ziduri de jur împrejur, ca el sau ea să nu mai aibă acces la tine. Așadar, aici este o persoană care se simte lăsată pe din afară, scoasă din regat, exclusă. Haideți să vedem mai departe ce apare. 10 de cupe ca dorință a acestei persoane. În cazul celor dintre voi care sunt într-o conexiune la distanță, această persoană se gândește foarte mult la ce se întâmplă în interiorul casei tale. Cine intră, cine iese, ce se vorbește acolo, ce se plănuiește acolo. Este o persoană care își dorește să aibă mai mult din partea ta, ascultătorule. Haideți să vedem în continuare. Interesantă întâlnirea dintre acest valet de cupe cu acest cavaler de monede. Adică cineva, în general, practic, rațional, logic, orientat pe lucruri imediate, pe soluții, rezolvări, acțiuni, bani, serviciu, chestii de rezolvat din viața sa în general, care se întâlnește cu ceva jucăuș din interiorul său, cu o zonă a emoțiilor din care pare să iasă ceva. Persoana asta se simte cumva în pericol în momentul ăsta să vorbească până la capăt despre ceea ce simte. Și poate că acest pericol îl resimte pentru că persoana asta nu este obișnuită să vorbească despre aspecte afective, de exemplu. Sau persoana asta știe că exprimarea sa afectivă acum în fața ta nu ar avea o primire prea bună. Iar asta mă face să mă gândesc la cineva care încearcă să repare o greșeală și nu prea știe cum. Și este plin sau plină de teamă să nu cumva să dea greș din nou, chiar mai rău
de data asta. Haideți să vedem mai departe. Cineva care nu a reușit să strunească până acum întâlnirea dintre mintea și inima sa. Adică cineva care a tot trăit într-un conflict interior pe care este posibil să-l fi transpus și în relația cu tine, ascultătorule. Interesant acest soare, de ca și cum această persoană caută căldura ta, caută încurajările tale, caută lauda ta. De ca și cum, iată, validările tale ar reuși să lumineze această persoană. Are nevoie de un sprijin, caută un sprijin această persoană. Caută ceva concret. Nu se prea simte în siguranță. Este ceva ce dă peste cap viața acestei persoane. Creează un soi de haos. Sau este o persoană care trebuie să plece urgent undeva. Da? Neplanificat, se anunță o călătorie, dar o călătorie pe care nu și-o dorește. Până acum a apărut cineva din Rac, Fecioară sau Leu, cineva din Gemeni sau Balanță, cineva din Pești sau Rac, interacțiuni dintre un semn de aer și un semn de pământ, interacțiuni între un semn de foc și un semn de apă, o interacțiune dintre două semne de foc, de asemenea. Haideți să vedem în continuare. Folosim acum acest oracol. Înțelepciunea oracolului. Ce indicii obținem? Cineva care caută fericirea, are o imaginație foarte, foarte productivă în perioada asta, își dorește să respire ușurat, cineva care își dorește să pregătească ceva suficient de valoros încât să te poată impresiona. Eu simt că aici avem un soi de mielușel în haine de lup. Doar că tu ai cam început să te prinzi, ascultătorule, că lupul ăsta este altceva, da? Și că în spate e un animal ceva mai blând. Adică o persoană ursuză, morocănoasă, în alte momente ironică sau cinică, care a încercat să îți arate duritatea sa sau puterea argumentelor sale, puterea minții sale, de ca și cum n-ar fi avut emoții sau de ca și cum emoțiile sunt pentru cei slabi, nu pentru el sau pentru ea. Și ceva nu mai ține din toate aceste apărări ale acestei persoane, da? Și începe să cadă acea blană de lup și la suprafață rămâne un animăluț inocent care de fapt caută protecție, iubire, companie, momente calde pe care le tot visează. Vrea să stea un pic în pace, lângă tine, cu tine, povestind, aducându-și aminte. Cam asta este energia curentă. Haideți să vedem mai departe. Cineva aflat la răscruce și încotro s-o ia. Iată și casa asta care este suspendată, dor de casă sau dor de o situație din trecut. Dorul acestei persoane de tine, ascultătorule,
de niște momente pe care le-ați trăit împreună. În alte cazuri, efectiv dorința acestei persoane de a se întoarce către tine, de a veni acasă. Flexibilitatea ne arată că persoana asta este dispusă să facă niște lucruri diferite. Este dispusă să se pună chiar în niște situații inconfortabile pentru a putea să-și găsească un loc lângă tine. Ce alegere are oare de făcut această persoană? Ce trebuie să dea la o parte oare? Există niște lucruri pe care trebuie să le înlăture. Da? Nu poate să meargă pe 3 căi odată. Trebuie să aleagă una. Chiar vă rog să-mi spuneți cum rezonează până acum. Avem pe cineva născut pe data de 11, pe data de 9, pe data de 7, pe 29, pe 21, 14, 25 sau 20, 18, persoane care sunt născute miercuri, sâmbătă, luni sau joi. Și haideți să vedem în continuare cum te vede acum această persoană. E ca și cum această persoană te vede ca fiind mai înțelept sau mai înțeleaptă. Regenerarea care vine după o perioadă extrem de dificilă. Te vede urcând niște trepte, depășind o anumită suferință, din care tu ai ieșit mai înțelept sau mai înțeleaptă, având la îndemână niște cunoștințe care îți folosesc și pe care le poți împărtăși de asemenea cu ceilalți. Asta înseamnă că această persoană vede o deschidere a ta mai mare către tot felul de posibilități, către lume, nu neapărat o deschidere mai mare către el sau către ea. Oare cum rezonează cu tine? Iată, te vede chiar pregătit sau pregătită să pleci, să întorci spatele, pentru că te așteaptă noi orizonturi, noi oportunități. Te vede gândindu-te de 10 ori înainte de a acționa. Și te mai vede de asemenea, ascultătorule, strălucind. Și se întreabă dacă ar putea să se bucure de asemenea de această strălucire a ta, despre care vorbisem și la început. Se întreabă cum poate să mai ajungă la tine în condițiile în care, iată, e ca și cum vă desparte un munte, dar pe care tu l-ai construit. E ca și cum tu ai adunat niște comori pentru tine, dar care acum ar ține această persoană departe de tine. Deci cineva care râvnește la ceea ce ai tu sau la ceea ce ai devenit tu și se întreabă care sunt pașii următori în conexiunea voastră. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Hai pe www.taroterapia.ro, descoperă cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Obiectivul acestui curs de tarot este ca tu să înveți în mod intuitiv, rapid și practic cum să interpretezi tarotul pentru tine și pentru alte persoane, folosind orice pachet de cărți de tarot. La finalul acestui curs vei ști cum să folosești tarotul într-un mod practic, vei căpăta o perspectivă nouă, utilă pentru a interpreta cărțile de tarot în orice arie care te interesează.
dragoste, relaționare, profesie, bani, dezvoltare, creștere personală, decizii de zi cu zi și așa mai departe. Vei ști ce indicii rapide să cauți în cărțile de tarot pentru orice întrebare pe care o ai. Vei cunoaște nu doar semnificația tuturor cărților de tarot, dar vei ști să obții rapid mesaje esențiale din combinațiile dintre arcane. Vei avea o conexiune mai bună cu intuiția ta și un mod inedit de a observa lucrurile nevăzute. Vei avea la îndemână, oricând și oriunde, materialul complet pentru a repeta ceea ce ai învățat. Accesul tău la curs este nelimitat. Vei putea intra oricând în contact cu taroterapia pentru orice întrebare legată de acest curs sau de practica ta. Hai acum în comunitatea noastră pasionată de tarot și pregătește-te pentru o aventură fascinantă în universul arcanelor.